ani de zile a fost ultima piesă din playlist la concert. Eu cred că muzica asta a ajuns la ei. Dacă o întreb pe fiimea aia, o să zic că mie mi-a plăcut, dar lui tati nu vrea. Piesele au ajuns, de fapt, în cluburi. Eu am învățat muzică la radio. Nu există o piesă pe care oamenii din fața scenei să nu o cânte. Piesa aia, când am lansat-o, n-a preluat-o niciun radio. Bună seara, bună seara! Fere, e cu vorbăra aia. Tudor, Fly Project, în studio aici la Pro FM. Bună seara, binevenit! Stai așa că m-ai speriat, era mă, stai mă, să dau căștile, mai ta! Da, bună gata? Bună seara! Nu, că te-am auzit, da, gata, sunt bine. Așa, nu. Te-am auzit la radio când veneam în coace. Doamne ajută! Deci da, nu era. Nu, da, nu, nu, era bine. Om, a ascultat radio. Nu l-a obligat nimeni. Emil? Numai că era pe Pro FM. Foarte bine, Emil. Deci eu să știi că mi-am apucat de la început de tine. În cine nu știe, în seara asta eu n-am venit singur, am venit cu colegii mei, cu Emil și cu Andreea. Da. După o zi trezită la ora 6 dimineața. Ai fost la colegii de la Digi. Am fost la colegii de la Digi azi dimineață și ai zis că nu poți să te ratezi, adică. Nu, ce mă supăram, cum să fi fost tu doar greșit, la mine să nu fi trecut. Mă, cum există așa ceva? Să știi că eu am vrut să rămân aici de dimineață, dar n-aveau oamenii, pat. Tudor, fii atent. Ia. Yeah. Știu că m-ai refuzat în off, ți-am scos muzica asta în direct. Yeah. Pentru cei care nu știți, Tudor a făcut radio o bună perioadă la Brașov. Câți ani? 11, 12, 13, pe acolo. Deci ce am și emoții când este Tudor în studio, vă dați seama și de ce. Deci, eu mi-aș dori foarte mult acum să revenim la perioada respectivă și să faci o intervenție, că bănuiesc că n-ai mai făcut o intervenție de radio. Și avem... Hai, mă. Avem așa, la casă ne obișnim, ești pe Pro FM, ești hostul emisiunii de sare, prezinți piesa favorită de la Fly Project pe care o ai, adică piesa asta, e piesa mea favorită. De la piesa mea favorită, cea mai nouă piesa mea favorită de la Fly Project este One More Time. O avem și pe aia mai târziu, lasă-o pe asta. A, să o prezint pe a ta favorită? Da, te rog, hai să facem intervenția asta ca să fie K-Tine, totul bine. Aia, K-Tine, nu? K-Tine, aia. Doamnelor și domnilor, piesa favorită în această seară, pentru acest stimat domn din fața mea, care miroase mai bine decât mine, nu are un parfum mult mai bun nu, decât nu, vă dați, noi ne complimentăm parfumurile, nu, să înțelegeți. Nu, nu. Ne bat, am venit la Pro FM să ne batem în parfumuri. Așa în parfumuri ne-am bătut și în piese am cântat. Ia fii atent. Și domnilor. Ai 30 de secunde ca la carte, cu ceas, cu oră, cu v-am găsit. Ce ceas, oră, mă? Uite, mă, e 21 și 9 minute, da? 9 și 9 minute seara, cum ar veni. Da, pe Pro FM. Dacă sunteți pe drum spre casă sau dacă ați ajuns deja acasă, sunteți oricum la Pro FM aici. Și mai mult decât atât, vin cele mai tari hituri în seara asta, ca de obicei. Bine, bun, zis, eu nu știu ce să zic. Păi dacă n-am butoanele mână, nu știu când să mă opresc. Păi nu, tu zici că nu trebuie să mă opresc. Iar acum, piesa preferată în această seară este Ca Tine. Hai mă, că așa de but. Bă, ți-a fost dar să faci intervenții la radio? Bă, leu, nu vizionez să crezi. Poate faci mișto asta împreună, cine știe. Băi, piesa asta... Ia, ia. Ani de zile a fost ultima piesă din playlist la concert. Ai zis că ai și tu o piesă favorită, nu? Băi, da, nu, eu am multe piese favorite, dar nu știu cum dracu fac, că întotdeauna piesa aia nouă e favorită. Îmi place mie mult de tot. Întotdeauna când scot piesă nouă, bă, îmi place mult de tot. Pot să-i zic că e favorită. Și asta e noua ta piesă favorită. Și asta e noua mea piesă favorită. Mm-hmm. Îi zicea cumva, stai, nu la titlu, că știu cum îi zici. One More Time. Nu la asta mă refer. Noua mea, asta, zicea Mihai Petre, de asta avea o vorbă. Plăcerea lui, plăcerea mea vinovată. Da, ia așa, bă, deci este, mulțumesc, Andreea. Plăcerea mea vinovată, așa, din ultimul timp, este piesa nouă. Pentru că ea vine și cu emoție. Pentru că nu vine doar cu bumții-bumții, pentru că vine și cu un mesaj fain, pentru okay. cu un mesaj pe care l-am trăit și îl trăiesc și continui să-l trăiesc și să-l simt și să mă bucure de fiecare dată. Asta e piesa nouă. Acum, dacă vă place bine, dacă nu vă place... Eu îi las pe oameni să decide treaba asta, zic, nu? Asta zic, că da, pe mine mă enervează chestia aia. Ai mai scos un hit? N-am scos, frate, un hit. Am scos o piesă și vedem noi dacă o fie a hit. Adică oamenii, exact, despre ce vorbim? E o piesă, piesa nouă momentan. E piesa nouă momentan. Oricum, Fly Project are atât de multe hituri, e greu să zici așa. Ați avut mâna asta bună la hituri? E mână bună la hituri? Așa se zice?
Și muncă multă. Și muncă multă? Da, cred că și mână bună, gânduri bune, dar și muncă multă, e muncă multă până la urmă. Adică nu stai doar să... Asta cu talentul e până la un moment dat. Zi-mi și mie, vine acum Crăciunul. Tu ai slăbit foarte mult, ai povestit despre cum ai slăbit. Știm cu toții ce s-a întâmplat în această direcție. Îți este greu să te menții și urmează perioada sărbătorilor. Dă-i 3 tips and tricks așa rapide pentru sărbători ca să rămâi în formă. Nu mânca. Băi, mi-e foarte greu să mă abțin. Adică sunt undeva la... Îmi doresc să slăbesc până la 75 de kg acum. Iar vrei să slăbești? Da, am 82 și aș vrea să mă duc până la 75 ca să mă simt eu bine. Na, nu din alt motiv. Și îmi dau seama cât de greu e să slăbești rău de tot. Adică nu, în momentul ăsta nu mai... Cred că nici nu mai sunt atât de focusat cum eram prima oară. Gata, mă slăbesc, știi? Uh-huh. Și acum... O zi mănânc, o zi nu mănânc. Azi am mâncat burger. Aha. Nasol, știu, așa, dar n-am avut de ales. Da, abia aștept sărbătorile. Să știi că bă, stai, poți să-mi dau căștile jos? Da, hai să ne okay. Așa. Mai normal. Așa. Da, abia aștept să vină Crăciun. Poți mănânci de Crăciun? Nu pot, da, nu există. Ciudat, bine, nu o să mănânc de Crăciun, o să mănânc înainte. Ok. Că nu, Crăciunul nu o să fiu acasă, de Crăciun nu sunt acasă. Da, nici de Revelion. Nici, păi nu, plec pe 22-23, pe 23 plec, pe 23 okay. decembrie și ne întoarcem pe 4-5 ianuarie, acolo undeva, acasă. Plecăm în turneu. Cum faci turneu pe 3-2? Da, cum? Cum așa? Păi, da, așa să zic. Pe 1 ianuarie doarme lumea. Da, mă, da, aici. Aici doar pe 1 ianuarie lumea. Asta e că nu ești, ce ești prin străinătate, pe undeva, ce faci? Da, 24 plecare aeroport, 25 Kazakhstan Astana, 26 Kazakhstan Almaty, 27 Bishkek Kirghizstan, 27 Bishkek Kirghizstan, 29 travel day, 30 free day India, 31 India Pune, 1, 2, 3 acasă. Mă avea dreptate și de geografie al meu, că trebuia să mai mă duc pe la ore. N-am nu trezit. E, mă, că deci, și eu am, așa am învățat geografie, mă. Băi, în turnee vezi toată geografia. Dar cum au ajuns oamenii ăștia? Eu te întreb absolut sincer, la muzica ta. Eu cred că muzica asta a ajuns la ei. Sau, mă rog, așa, da, cum? Cred că asta e, nu știu. Nu-mi dau seama dacă e vorba despre online, pentru că muzica Fly Project, când a ajuns prima oară, când a ieșit prima oară din România, online-ul nu era atât de dezvoltat. Exista YouTube-ul. Ish, exact. Oricum n-avea nimeni încredere în YouTube. Eram, stai mă puțin cu YouTube-ul. Radio, știi? Și acum radio, doar că acum contează foarte mult și online-ul. Atunci nu era online-ul foarte mult. Nu-mi dau seama. Bă, nu, piesele au ajuns de fapt în cluburi. Asta a fost chestia. Piesele au ajuns de fapt în cluburi și după ce au ajuns piesele în cluburi, după aia au fost preluate de radio. Uh-huh. Și după ce au fost preluate de radio, uite că oamenii se bucură și azi de ele. Interesant. Ăsta a fost parcursul. Sunt curios, adică în România cam bine greu de ales și aici în România care e piesa la care reacționează lumea cel mai bine în România. Cred că depinde așa de preferințele fiecăruia. Depinde. Păi da, reacționează la toate. Ăsta e un noroc pe care l-am avut. Bă, chiar e un noroc pe care l-am avut. Chiar mare, da. Că în tot playlist-ul nostru de concert, de exemplu, mai sunt și alte piese pe care nu le cântăm neapărat în concert, că nu sunt niște piese pe care să le cânți în concert, sunt o altă formă. Dar în tot playlist-ul nostru de concert nu există... N-am văzut piesă, n-am găsit piesă, bă, nu vreau să înțeleagă lumea că m-aș da mare, dar nu, eu văd oamenii din fața scenei, văd reacțiile lor. Nu există piesă pe care oamenii din fața scenei să nu o cânte. Cap-coadă, concert, cap-coadă. Ăsta e the best thing care ți se poate întâmpla vreodată. În carieră. În carieră, da. Sincer, da, chiar așa. Asta e cea mai tare chestie, adică, bă, ți-e frică, mi-a fost întotdeauna de frică de One Hit Wonder. Ai trecut de foarte mult. Mi-a fost, în continuare, nu știu, am frica asta. Ești liniștit. Eu cred că dacă nu mai scoți piese în momentul ăsta,
sincer, eu cred că mai evenimente mult timp de acum înainte. Da, cred că nici n-aș putea să nu scot piese, să nu mai scot piese. Aș muri. Dar nu obosești la un moment dat, că nu e presiunea asta, bă, să fie și asta, bă, să ia. Fie, m-am trezit azi dimineața la 6, fără ceva. Da. Am muncit toată ziua și în continuare am venit în plimbare și până la tine. Corect. Eu înțeleg. Nu mă simt obosit, adică nu e o oboseală de aia, bă, n-am venit cu o scârbă, știi, n-am venit, bă, nu, mă, trebuie să mă duc la omul ăsta. Am venit, haide frate, mergem frumos, ne distrăm, ne vorbim, nu ne-am mai văzut, adică îmi intru uneori într-un ritm, nu, îmi place să fiu și putoare și lent. Și ce ai zilele alea, nebun, am zilele alea în care sunt putoare, eu vreau să fiu putoare, exact, să nu fac nimic. Și da, am zile sau când trebuie să muncesc, eu mă montez foarte repede și foarte bine. Stau, rămân, sunt acolo. Pe cât pot, na, noroc și cu colegii. Dar presiune ai că, bă, scot piesa asta să fie și asta mare? Poftim? Ai presiunea asta să fie hit, piesa pe care o scoți? Eu îmi pun presiunea asta. Să știi că nici Casa Ediscuri nu pune presiunea asta. Nici n-a pus vreodată Casa Ediscuri presiunea asta. Casa și nimeni n-a pus presiunea asta. Eu mi-am pus presiunea asta pe mine din totdeauna. Dar știi de ce cred? Pentru că eu nu știu... Păi, eu am învățat muzică la radio. Eu n-am învățat muzică... De fapt, am învățat, stai așa. Am învățat muzică lucrând la radio. Pentru că eu am fost la liceu de muzică din clasa 5 până în clasa 7 și mi-am dat seama că nu mi-a plăcut. Păi nu-mi plăcea. Atunci... Nu îmi plăcea, eu voiam să fac rock, ce era la radio. Okay. Și nu era aia. După care, eu am învățat muzică la radio. Am avut marele noroc cu radio să ascult exagerat de multă muzică, dar și din toate zonele muzicale, din toate genurile, de peste tot, din toate timpurile. Și îmi place chestia asta. Și îmi place că le știu și le reascult și ascult tot ce e nou. Că am avut norocul ăsta și cred că de aici creierul nu cred că reușește să pună cap la cap altceva decât ce a auzit hituri în playlisturi. Mă, ce tare explicația asta ta. De-a lungul anilor. Și probabil de aici vine. Vin cu întrebare. Vin și piesele roșie. Ia. Yeah. Mamă, mă simt clar, Denis Rifai, ești nebun. M-am ridicat, da, așa. Mă uitam la creionul ăsta și am zis cum să fie întrebarea. Roșie să fie două dracu de întrebare. Fii atent. Radio este criticat în ultima perioadă, că nu pune pe radio, dar nu mai este acest creator de hituri, este un difuzor de hituri și este cumva, nu este în concordanță cu trendingul YouTube-ului românesc. Și voiam să te întreb pe tine. Cum simți neconcordanța asta între YouTube și radio? Fient, eu mai cred un lucru. Atunci când faci o piesă, când construiești o piesă, când construiești în studio, construiești compusul și toate chestiile astea, se numesc construim o piesă. Atunci când construiești o piesă, trebuie să știi pentru ce o faci. Ce vrei să faci cu ea? Pentru să fie o piesă bună. Pentru cine? Exact. Pentru oameni, frate. Unde sunt oamenii aia care crezi tu că vor asculta piesa asta sau care crezi tu că vor cânta? Peste tot. În mașină, acasă, la serviciu, la școală, pe stradă, online. Și atunci eu mă uit, ascult radiourile. Bă, și e foarte simplu. Ascultă puțin, uite, ascultă Pro FM. Da. Ascultă două piese din playlist, una după alta, și dă-i play piesei tale. Ți se pare că s-ar potrivi în playlist? Sau nu? Dacă nu ți se pare că s-ar potrivi în mod real, fi cu picioarele pe pământ, nu fi întâmpit de la să crezi, aoleo, mă supăr eu că nu mi-a dat-o ăla de la radio. Bă, se potrivește cu playlistul? Se potrivește cu formatul radioului? Că sunt atâtea radiourile atâtea formate. Se potrivește cu dinamica, cu direcția muzicală a postului. Da, perfect. Atunci s-ar putea să am o șansă cu piesa aia în playlisturile de la radio. Că
cât de obiectiv și cât de mult contează experiența ta în radio. Cel mai... Da, și eu cred. Asta am crezut și adică eu că a contat și, și contează. Privită obiectiv și deloc personal. Nu, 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 absolut deloc personal. Să știi că am luat-o personal, o luam personal la ai început. Luat-o? La asta început, vă... da, dar da, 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 da. Până piese ție? Nu mă, toate prinzi. Poftim? Ți-au fost ție refuzate piese? Ai avut piese cu care n-ai avut o play-uri? Bă, fii atent, Mandala. O male, Mandala, n-a o male. Fost. Fii atent. Piesa aia, când am lansat-o, n-a preluat-o niciun radio. Băi, și ce crezi? Atunci m-am frustrat rău de tot. Mare și ce hit. Crezi? Abia după aia e momentul ăla. M-am prins. Stai-mă puțin, mă. De ce în playlist merge aici? Nu mergeau, frate, că erau total alte piese pe radio. Erau total alt gen muzical pe radio. Piesa Mandala nu era genul muzical de pe radio, dar marele noroc al nostru a fost că rupea cluburile. Uh-huh. A mers foarte bine în cluburi. Și ce crezi? Piesa aia a fost prima care a reușit să iasă din România. De adevăratele. Aia a fost. Aia a fost, da. Mandala. La ce reacționează străinii cel mai bine apropo de piesa ta? Chiar nu am Mandala, se scrie Mandala cum? Mandala, da. Ce crezi, nu avem în... Fly Project Mandala. Păi asta zic eu când îți spun că n-a fost pe radio în România. Nu cred așa ceva. Dar mă, a fost... Uite, vrei să facem un test să zic ce avem de la Fly Project? Ia. Scrie Fly Project. Avem așa, Tasha, Catine, Raisa, Goodbye, Muzica, Back in My Life, Bipolar. Uite, pe asta nu știu. Bipolar. Sau știu și nu-mi dau seama. Nu știu dacă o știu. Raisa, Get Wet, Toca Toca, Jolly, cu Mișa. Like a Star, Mexico, Milerba, Hello. Hello? Mandinga cu Fly Project. Cu Mandinga, băi, ești nebun. Băi, da, am și uitat de ea. Okay. Da, mă, știu. Știu. Stai că mai avem. Mamă, deci cred, nici Rihanna nu cred că are atât de la noi. Copacabana, Morenita. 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 Da, da, okay. Asta Puerto a fost Rico, o piesă. One More Time. Avem ceva. Sunt ceva piese. Băi, de, bă, bă, avem. Bă, deci gândește-te mă puțin. Cam cât de deci cam pentru un băiat care în 2005 a venit de la Brașov cu 50 de lei în buzunar, 500 de mii erau atunci, că nu încă erau încă 50 de lei. Ba, cu 50 de lei în buzunar. Cu maxi taxi care și care s-a dat jos la obor. Rupt în fund. Serios. Așa eram. Peste 20 de ani să ai atât de multe piese în niște playlisturi atât de importante. Păi cam ce vrei mai mult de atât? Și ce cred eu? Ce mai frumos de atât, mă? Cum aș putea să zic eu, bă, bro, sunt depresiv, sunt deprimat. Important sunt. Nu e cum ai venit. Eu cred că important e cum ești. Important e cum plec. Bă, pare, se conturează că ai plecat ok. Mie îmi place că tu ești foarte modest. Deci eu iubesc asta la tine, îmi place mult. Mă, dar cum este să asculte lumea din India? Uite ce, așa. Dar ce reacționează ei? Uite ce, așa. Și ce cântă ei de la tine? Very good, ce? I like your music. Sper să nu... Da, ok. Prietenii noștri indieni. Dar ce, la ce reacționează indienii? Că n-ai vreo de asta. Dar știi la ce reacționează indienii? La ce reacționează indienii? Ia. Și nu numai ei. La emoție, frate. Mă, la emoție? La emoție. Oricărei piese. Bă, când piesa vine cu... Nu există muzică bună și nu există muzică proastă. De pa, da, tehnic. Uh-huh. Da, din perspectiva mea există piese pentru fiecare creier în parte, pentru fiecare inimă în parte, pentru fiecare simțire în parte. Dacă ție îți place o piesă și mie nu-mi place, nu înseamnă că unul dintre noi e prost. Sau că piesa aia pentru unul dintre noi e proastă. Nu, nu o simt eu, nu m-a atins pe mine. Păi bine, dar nu tot nu mi-ai răspuns. La ce? La Catine? Nu mă, la astea românești nu, că nu le știu. La Toca, la Muzica, la Mandala, la Back in My Life, la Rex, stai că era de la mine microfonul, da? Nu? Nu știu. Da, da, mă scuzați. Mai sunt, la Get Wet, Copacabana. El nu o să-și ia vacanță până în... Mai. De ce? Cel puțin.
Muncesc. Zice, ok, înțeleg muncim. Că muncești de Revelion, dar toți artiștii... Da, nu. Păi da, dar... Eu muncesc mai mult. Mi-am propus pentru anul viitor să muncesc mai mult decât okay. munceam până astăzi. Și tu până nu mai... Plus că mai e fiică mea. Asta cu vacanțele în ianuarie. Asta era... Păi da, toată lumea era în vacanțe în ianuarie. Și noi, în fiecare an. Asta zic. Fiică mea e la școală în ianuarie. Nu se pune. Nu se mai poate vacanța în ianuarie. Cine poate să rămână cu cineva? Ba da, dar parcă ar fi frumos și pentru ea. Adică cumva mi-ar fi așa, să plec eu în vacanță cu Ana în o insulă și să ne gândim că fata e la școală. Nu e, mă, nasol? Să plece maică-ta cu taică-tu într-o insulă frumoasă și tu să mergi la școală? Trezești la 7 ca tâmpitul? Și ăia doi se trezesc la 12-1? Că pui problema așa, îmi dau seama de ce nu o să fiu tată. Eu sunt suficient. Cât mă gândeam, dar nu meri și eu o vacanță singur. Băi, dar nu m-am gândit niciodată. Nu m-am gândit, nu, că se mai fac vacanțe de-astea de mergem singur. Trebuie să mergi și singur, nu poți să mergi doar cu copii. Primul meu gând ăsta a fost când m-ai luat după partea asta la altă, m-ai derutat un pic. Păi da, mă, pentru că prioritățile se schimbă. Când vine copilul, gata. Nu te mai gândești la prima vacanță a ta, aia mișto de o lună în Vanuatu. Nu. E Disney. Na, nu-s prima oară. Nu, de Disney, crede-mă, nu ești pregătit. Este... Nu. Eu la Disney vreau să ajung. N-am ajuns. Da, du-te singur. Singur. Da, du-te într-o marți și dacă s-ar putea să nu fie nimeni. Deci nu, bă, gândește că sunt 70.000 de oameni pe zi. Okay. Vomiți, mori. Ultima oară am înnebunit. Nu mai vreau în viața vieților mele să-l ia dracu pe Disney. Nu mai vreau. Neam. Nu mai vreau. Băi, a murit. Ești nebun, l-am dus de la 11 dimineața până seara la 11, când s-au dat alea, puf, puf, pe cer. Bă, băiatule, frumos. Nu mai poți. Frumos, superb, și de Halloween și frig, și ploua. Dacă o întreb pe fimea aia, o să zic că mie mi-a plăcut, dar lui tati nu prea. Ai lăsat să se vadă asta. Băi, nu, că pe mine se vede oricum orice, adică nu pot să mă ascund, e greu. Tudor, îți mulțumesc din tot suflet că ai venit. Eu îți mulțumesc. Cu drag de fiecare dată aici la Prefim, după cum bine, și alege tu piesa de final pe care ne luăm la revedere. Hai să mai dăm pasta odată. Hai, one more time, nu? One more time. Tudor, Fly Project, mersi. One more time, piesă nouă, noi continuăm. Tudor, mulțumesc. Mersi. Pro FM, Open Radio.